de pleasa cu Dini Trandu. Mi-amintai pleasa din Zeană, tu munță seți de tepir, arbine și adează. Hoara era vărățați kilometri al lar de Curceau și vără 60 de kilometri de Moscopole. Până tulichea de 14 de ani, nu aveam fută vără oară fugit de hoară. Tatea mea lucra în poli, tu nu ducheană de prisoți, eu îți vendea caș, cașcaval, ghiză și cară din el de pleasă. Mine ne trățeam cu papul și l-o ajutam cu oile. Învițai carte, să scriu și zghivăsesc, tu sculet de tubor ale băseariții, eu fratele al papui, era de priună prept și dascal. Am acum trățea ani, vine și mine chirolul, tasneg la gimnaziu. Tu năzu, papul îmi zăsi, nepoate, de mână o să te duc Curceau, că vine ora snet să înveți carte tu gimnaziu de Curceau. O să stai la sormea fia și ca te vineri, o zină papul să te lea acasă. Prota zu mi-i dus un cusurin la gimnaziu, ta să fac cărțile de registru a gimnaziului. Li ded mine cărțile de identitate a unui bărbat cu sufrânțeale mai groase ca degetul amel pulicar și cum li ghivățea de după niscânti chelchi ma mărca ali mumia meau Lena, mi întrebă, Diu ești tine, ficior, și cum te acleamă? Mine iesc remen de pleasa și mi-a cleamă cu Standin Trandu, zăși mine cu perifanii. Zăși acel ți fățea cărțile. De-aoași ninti, numai tau iasti Stambul, Schipitan, Trandu. Și cum îi lizițea zboarele, lipa și li scrierătul registru a gimnaziului. Mine îl mutream cu ciudii, am acum mintea mea de ficioric. Crescut maștu hoare în amesa de oi, zăși că văi așa astea detea cănez la gimnaziu. Ama de-apoi aminduiam, de iu până iu Stambul. Ania muma în grea, lăi Constantina de mumii, adu-ne un puter de aparații, haideți să facă muma. Și cum ni se duse mintea la muma, când am ină doră din năsă, și ochii ni se umplură de lăcări. Ni le-a șters într-oară și-l griață lui ținiu Alexin numa. Ore, lale, mini hiu rămân de pleasă ore, de meche hiu plisot. Muma îngreaști, amanăs, mi-o tâlie zborul. Lei, ficior, tu pleasa vă hiești plisot, am aua corița hi schipitar. Când vine papul vineri să mi ducă tuhoare, îi găși cu ațel de la gimnaziu, mi-o Alexiră numai. Papul lua păcă zurața și-a căță sau ură. Sii, mă, căcănii, și nu ară mână de ei. Tine ne poate ici doți zăc extrili, tine mai să-ne minte că numai tau este Constantin Trandu și este numai este de la Dumiză. Nici ațel cu coară nu are în dreptul stulia. Amas noaia nanghi. De vloară, o să te ducă papul la gimnaziu de sărună tu gărții, eu o să stai la cusărinul amel Tanase. Vine oara de mi dusi papul sărună. Ajungi la gimnaziu. Mine este rămen de pleasa din Zeană. Numai meu este Constantin Trandu. Îl găși mine, ațul lui ți fățea cărțile de registru a gimnaziului. Zăsi el, de-aoași ninti, numai tau este Constantinos Helenicos Trandos. Ore lale, îl gri mine cu niheamă ca inati, cu luai niheamă de inati de la papu. Ore mine hin de Curceau, hiu rămen de pleasa. Moi ficior, la gimnaziu de Curceau erai schipitar, aua sărună hi Elenica. Usi-i creapă numai, zăși mine tu mintea meau. Și aici de oani băgară 3 nume. Și fără de ele nu este a meau. Ștuti cu cât un os ligat de înapoi. Că n-am ză papul, înapoi aură. Os să-și facă ei, să rămână mași oasele din ăși.
Tine ficiora papu, maș numai tau su ai tu minti, Constantin Trandu. Ustilia papu de sărună și o să te petrec tu vărgărie, eu o să stai la cusărâniu Petra. Tu vărgărie, acel ți făcea cărțile înțese. De-aoași ninti ficior, numai tau este Constantinov, Vârgarov, Trandov. Of, of, of! Veți măcați toată bana până-ți vi se acață, aură papă. Mi-i luă de vârgărie și mi-i pătărcu Belgrad, tu Sărghei. De-aoași ninti numai tau este Constantinovici, Jugovici, Trandulovici. Ore, zăși mine tu mintea meau, lasă că mi-o alăxir numai, am aici mi feață rășvici. Vici să-ți facă ei, să-i măcă lupul, mașcoare să rămână din își. Aură papu și mi-i luă și mi-i dus înapoi pleasa din Zeană. Ficiora papu, maghine si stai fără de gimnaziu, de sucher numai. Nu s-o alăsesc mine numai de un paliu de gimnaziu. Și așa ajungi de mi feci picurar, ama numai meau ne-a rămase Constantin Trandu, de mecă numai a papui nu o chirui.